Sfântul lui Israel, Mântuitorul Iisus Hristos, vină la Iordan ca să împlinească toată dreptatea. Dătătorul legii se supune acestei legi, el fiind împlinitorul legii. De altfel, Mântuitorul Iisus Hristos spunea de multe ori, n-am venit să stric legea și Scripturile, ci să le împlinesc. Imaginați-vă cu ochii duhovnicești, cu ochii minții, acest episod relatat în Evanghelia care tocmai s-a citit. După Sfânta Liturghie, soborul de preoți a ieșit afară din biserică pentru ceremonia Sfințirii Mare a Apei. Apa îmbuteliată în sticle și butoaie a fost apoi împărțită credincioșilor care au asistat la slujbă. De la Sfântul Apostol și Evanghelist Marcu citire. Conform tradiției, până să pornească în procesiune spre canal, episcopul Giurgiului împreună cu ceilalți preoți care au oficiat Sfânta Liturghie i-au botezat pe cei prezenți cu aghiazma mare. Fii iubit pe tine, numindu-te, și Duhul închid de porumbel a adeverit întărirea cuvântului facerii lui Dumnezeu cea pentru noi, că făcându-se om pentru păcatul nostru, pentru curățirea noastră se curățește în Iordan. Întregul alai a pornit apoi spre canal în ritmuri de toacă pentru slujba de sfințire a apelor.